La Barcea, o comunitate de romi cu multe probleme. În spatele meu se află ceea ce ar fi trebuit să fie monumentul dedicat în memoria victimelor rome din perioada Holocaustului. Acest monument trebuia inaugurat pe 2 august, o zi simbolică și marcantă în istoria noastră, însă a fost blocat de nimeni alt decât preotul local, care a avut o reacție destul de ciudată la adresa acestui monument și respectiv la adresa istoriei și culturii romilor. Cam ce a zis Florin? Pentru că au fost câteva discuții destul de... Da. Dacă ei lasă ca acest monument să ia ființă în Barcea, recunosc că au murit oameni și poporul român a omorât romii. Recunosc Holocaustul și ei nu vor să recunoască Holocaustul. Ei nu recunosc Holocaustul. Asta a spus în principiu. O discuție destul de interesantă, pentru că dacă ăsta este punctul de vedere al Bisericii Ortodoxe Române, atunci e o problemă națională, să spunem, o problemă destul de mare. Dacă este problema doar a acestui preot, trebuie văzut în consecință. Dacă acest preot, și până la urmă, un preot are un impact destul de important în societatea acolo unde slujește. Și dacă preotul ăsta influențează comunitatea de așa natură încât să se întoarcă împotriva romilor, cred că avem o problemă. Primăria ce spune? Păi așa cum vedeți, primarul ne-a dat acest loc, este pe domeniul public. Noi am început la fost să construim împreună cu Arăsel să construim acest monument și după ce am văzut preotul lucrul acesta, ne-a oprit, a venit primarul și a început așa o debatură între noi. Da, am înțeles că aici a fost că este puțin... Da, a fost seara. Cineva a pus așa pe de noi, că a pus să tragă de el să-mi dărâme. Că așa ne s-a spus că nu va rămâne acest monument aici, va fi dărâmat. Așa ne-a amenințat, va fi dărâmat. Am înțeles. Haideți să vedem ce zice acest preot, stăm puțin de vorbă cu el, să vedem dacă îl găsim, după care poate stăm de vorbă și cu primăria. La momentul ăsta, plecând de la premisa că acest comportament este împotriva istoriei și culturii romilor și mai ales împotriva recunoașterii victimelor Holocaustului. Eu le-am spus foarte clar băieților că eu nu fac diferențe la biserică între ortodoxi. Nu înțelegem foarte bine cu și am căzut de comun acord că la un dat trebuie să punem acolo sus o cruce, da? Și să fie monument creștin ortodox. Puteți pune o listă cu, dacă aveți nume concrete, da? Da. Eu cred că nu se treceți pe ori. Să aveți nume concrete acolo cu eroi sau cu eroi, cu persoane care au naziste, nu așa sunt noi. Eroi, da. Și eroi de comun, dar noi nu prea avem. Adică toți nume, un domn profesor de la Tecuci m-a mai interesat și eu. Și voi ați spus că cred că ăștia care știți voi de la lagările naziste sau unde au fost ei la Buc. E cât cei de aici din Barcea care au fost și am înțeles că sunt vreo doi. Da, ăștia doi. De altă parte, monumentul e, cum să spun, are o semnătate mai degrabă la nivel național, chiar dacă e făcut în Barcea. Da, am înțeles. Pentru că ce simbolizează el e destul de important. Că știți foarte bine cu lagărele naziste. Da. Da, dar în mod, nu știu dacă mi se știți pare care este corect să trecem din nu știu dacă știți care este cetățeni povestea. podoleni. Da, o să trecem, dar ideea este că monumentul, da, e important să fie și cei din Podoleni de aici, dar este memoria tuturor. Exact. Nu, părinte. Din România au fost Noi români, Da? eu personal am salut o familie de romi care au fost deportați în Transnistria, pe criterii etnice. Bun. Ce înseamnă asta? Înseamnă că mulți dintre romii din România i-au luat din case Da. și ne-au luat în Transnistria, acolo unde unii dintre ei chiar și mureau. Da? Acest monument, pentru noi ca și etnie romă, înseamnă nu doar faptul că au fost două persoane duse în Transnistria, este un omagiu adus tuturor romilor care au fost deportați pe criterii etnice. Am înțeles, da. Și acolo mulți dintre ei au murit, da? Au fost despărțiți copiii de mame și așa mai departe. Poate că de asta vedeți, sau poate că știți foarte bine istoria romilor. Este una tristă. Ce facem noi aici? Nu facem niciun fel de politică, nu facem disensiuni între biserică sau între alte culte. Și aducem un omagiu unor oameni care au fost victime. Am spus foarte părerea mea. Mi s-ar fi părut mai logic și aici, în fața noastră, poate cu timpul făceam noi un monument ortodox cu tot ce trebuie, da? Și mi s-ar fi părut mai corect să-l fi pus undeva în centru, la primărie sau în centrul comunei sau undeva, într-un loc mai special. După cum vedeți, primarul a decis că aici este un loc cu o deosebită, fiind și biserica lângă, adică... Dacă au decis așa și...
sunt toate aprobările și tot ce trebuie Ce mă acolo. interesează Eu n-am cum să mă pun contra. părinte. Dar Noi suntem oameni cu frica lui Dumnezeu. Voi sunteți creștini ortodoxi, apropo. Ne-ar interesa dar nu dacă... v-am contra, nici nu v-am întrebat, Sunt adică tot- nu tot- tot- vreau să fac diferență sau Știți ce? Toți avem eu. un Dumnezeu sus care... Mă Băieții interesează știu că ne-am un deranjat singur lucru de- mă interesează. Te rog. probleme de genul ăsta. Mă interesează dacă aveți ceva împotriva monumentului ăsta sau nu. N-am nimic împotrivă. Nu trebuia să mă fi întrebat și pe mine. Mie nu-mi place poziționarea. Deci trebuia o... Poziționarea că e în fața bisericii sau că e pus spre... Nu, e pus cam rău. Ei Este zic dacă vest. se ia primarul hotărât. Mi-ar fi plăcut să fie aici undeva, v-am spus, să-l facem Că aici face parcare cu o cruce, că toți ne-am rugat, eu când pomenesc la faceți. biserică, pomenesc pe toți, dar nu spun acolo că e de etnie romă sau că e Da. de Nu etnie... contează ce sunteți, toți oameni. Dacă vă Până la doresc să urmă. faceți Ce-au mai cruce fost? și considerați până și o cruce susțin cu totul, e Da, ok. da. Ideea este că e aici cu totul alte... Asta e singura problemă. Da, asta se va rezolva, nu e problemă. Problema este să facem ceva. Poți făcut un pic la ambiții, că atunci ați venit și v-ați... Dumnezeu vinovat. Păi, Dacă Trebuia să mă întrebați și pe mine și nu, aici e primarul să care vedem de cunosc comun vina. acord Primarul care cunosc vina. A venit, a zis cum băi, și ce aici- felul facem, dacă vroiați. Și să facem frumos, să putem pleca genunchiul și noi acolo, aprindem o lumânare, o candelă, da? putea, Ai fost la mormântare la Ion, nu? Da, Ion. Ce era aici? Da, da, închide. Dar erau toți să ascund acolo pe aia și Nu, erau nu, numai închidem, vin și doze la de băutură. Uitați și pe șans pe aici. Stau aici și acum stau și acolo. Noi am Unde hotărât le să place închidem, mai mult. să aibă Ați cheie, înțeles? Deci nu-i... părintele să aibă cheia, să fie ceva pentru pus lumânare acolo, să aprindă o lumânare care vrea să Da. aprindă, e treaba, dar să fie închis. Trebuie un nu- proiect, trebuie să știu și eu cum arată, cum o să arate la sfârșit, nu? E normal. Păi, știți mai bine ca Terenul mine, ăsta că al cui? probabil. E a primăriei. Termenul este primărie. Da. Domeniul public, nu? Da, e domeniul public, da. Da, dar e bine să colaborăm cu toții, că așa e normal. Este să fie colaborăm. Eu înțelesesem că știu că a fost o discuție la un moment dat, nu mai știu, în august în orice caz, până la jumătatea lunii. A fost câteva neînțelegeri între dumneavoastră și primar și... Am fost la discuții cu părintele, cu comunitatea și am lămurit un pic lucrurile, așa zic. Nu știu dacă s-a înțeles clar ce trebuie să face și ce însemnătate are monumentul ăsta. Sper că se înțeles. Am înțeles. Și dacă aveți nelămuriri, eu pot să vă las numărul meu de telefon și mă sunați direct pe mine să lămurim chestiunile astea. Dacă totul este în regulă acum, Primarul a început să facă toate actele cu Da, toate ține sau autorizațiile, toate și v-am spus, eu nu mă mai duc, n-am fost nicăieri nici până acum, doar a fost discuția între noi atunci. Eu vă spun că A să fost merg bine destul așa, de că o să clar, vedeți trebuia că să mă întrebați, trebuia să eu mi se până la pare urma corect. urmei o să vedeți că Nici eu nu pot să vin la tine în poartă să fac ce vreau eu, chiar dacă nu-i terenul tău din drum, dar tu răspunzi de el, tu ai grijă.